Care țară are cea mai bună mâncare? Moldova, Unde sunt cei mai amabili oameni? Elveția, Care are cele mai frumoase festivaluri tradiționale? Moldova, Cine face vinul cel mai bun? Moldova, Slavă Domnului! Unde simți mai mult că ești acasă? Moldova. Care bârfă e mai savuroasă? Cea din satul moldovenesc sau cea de la pauza de cafea elvețiană? Second choice. A doua, deci. Da. Ok. Care costum tradițional e mai stilat? Ia moldovenească sau clopoțelul elvețian? A. Ia. Ia. Unde e mai probabil să știi viața vecinului fără să fii vorbit vreodată? Moldova. Unde ajung în 5 minute înseamnă de fapt 30. Moldova. Și ultima întrebare. Unde e normal să aduci la picnic mâncare cât pentru toți din parc? Moldova. Bine ați venit la picnicul meu, Valentina, Alex. Îmi pare foarte bine că sunteți azi aici. Mulțumim, Lilia, foarte mult și deoarece avem un setup mai neobișnuit, noi astăzi așa vom vorbi într-o floare de floarea soarelui, da, Alex? Exact. Foarte romantic. Până la urmă e cu dor de Moldova, nu? Sigur. Lilia, ce vrem noi să te întrebăm? Ne-ai stârnit curiozitatea cu această salată. Mersi. Picnic cu salată, sincer, e ceva neobișnuit și vrem să ne povestești mai mult de ce anume această salată. Poate este legată de familia ta, de rădăcinile tale, este vreo nostalgie de casă sau de ce anume această salată? Exact, Valentina, tu îmi citești gândurile. Ca tare, această salată totdeauna gătea mămica mea, da, de sărbători, de zile de naștere, aniversări, anul nou, Crăciun, da, deci este ceva tradițional și eu tot, de mică, eu cred că de când aveam 5 anișori, ajutam cum puteam eu să să facem împreună și ca tare asta este tradiția pentru noi acasă. Deci cu această salată noi cumva am revenit în copilăria ta. Exact. Și hai de aici să începem a discoase puțin din viața ta de acasă, din Moldova și să ne povestești de unde vii, cum a fost copilăria ta, cu bune, cu mai puțin bune și ce ți amintești tu cu mare drag, dar și cu nostalgie de copilăria ta? Eu am avut o copilărie foarte frumoasă. Deci, eu sunt acel copil care s-a născut încă în Uniunea Sovietică, din acei dinozauri, care, ca tare, își doreau foarte mult să ducă la școală atunci moldovenească, nu, să învețe în română, dar nu a avut această posibilitate. Pentru că ca tare eu am crescut în orașul Tighina, Bender și, bun, nu chiar în centru, dar așa mai în partea spre raionul Caușeni, satul Ghisca, dar nu am avut noi posibilitate. Era numai o școală pe tot oraș. Deci, din 20 de școli, numai o școală era în limba maternă. Și mama mă învăța acasă să vorbesc limba, să scriu, să citesc. Cred că o posezi foarte bine. Da, mulțumesc frumos. Deci, Eminescu și toate, deci mămica m-a învățat. Și mămica ta era profesoară sau care a fost pasiunea pentru Eminescu și scriitori și literatură? Atunci merge încă mai departe spre bunica mea, care nu mergând la școală în satul Horești, nu departe de Chișinău, încă la începutul secolului 20, a învățat pe toate pe de rost de la preot din satul Horești. Și în anii 50-60 îi povesteam mamei mele și având așa o memorie așa de bună, fiind o persoană cu 6 copii, nu știind a citi, deci din memoria ei a povestit și balada despre Ștefan cel Mare și Eminescu, știa Luceafărul pe de rost. Familia de 6 copii a bunicăi.
Da, a bunicăi, Iar da. tu? Dar eu sunt singur copil la mama. Singurul copil. Pentru a lua toate cunoștințele bunicii și a mamei. Da, exact. Exact. 3 femei din 3 diferite generații. Aici e tema mea, tema cu femeile. Anume acest aspect aș vrea să discutăm. Cum reușești tu în familie să transmiți mai departe din tradițiile și ceea ce ți-a transmis ție bunica? Totuși, locuind într-o țară străină, nu este mereu simplu să poți păstra această autenticitate și să poți transmite generațiilor viitoare ceea ce tu ai învățat. Noi o dată pe an ne ducem la Moldova cu fiul meu și cu soțul meu. Soțul meu, fiind chiar catalan, vorbește foarte bine română. Când ne ducem în sat, deci toată lumea spune că el vorbește chiar română cu accent moldovenesc. Și fiul meu este foarte mândr că el, fiind născut aici, totuși el întotdeauna chiar și în WhatsApp ca status își spune 3 simboluri, cel elvețian, cel moldovenesc, nu? Și a Spaniei. Deci este cumva poate greu că tot fiind unicul copil poartă 3 culturi în el. Dar, de exemplu, azi am plecat aici spre voi să facem un picnic împreună și avea pe dânsul t-shirt cu scris cu Moldova, care îl poartă acasă. Dar mi-apare întrebarea, tu, moldovean, soțul, catalan, Da. unde s-a produs acea intersecție, unde voi v-ați întâlnit? La cursul de germană în Bremen. În Bremen, În Germania. Bremen, în Germania, exact. Am fost împreună în același curs, stând împreună și făcând lecțiile. Așa de bine ne-am înțeles că la urmă am făcut o familie împreună. Este tren Tighina-Bremen? Cum ai ajuns tu în Germania? Eu am ajuns în Germania cu așa o dorință ca atare să mă duc un an, pentru că eram profesoară de germană după universitatea făcută în Chișinău, Universitatea de Stat din Moldova. Am vrut foarte mult să aduc nivelul limbii mele de germană la un nivel, da, așa de înalt, ca să pot da încă mai mult la studenți din Colegiul de Politehnicum, de atunci la momentul dat eu am lucrat. Și venind de acolo, ca atare, acesta a fost scopul meu. Și m-am gândit, peste un an vin în Moldova. Asta a fost ca atare dorința mea și mămica m-a susținut foarte mult. A spus că da, desigur, acum ești tânără, trebuie să vezi lumea, să faci ce dorești și știu că o să revii. Păi asta a fost anul 2004. Așa. Și până acum tot te gândești. Anul încă nu a trecut. Anul încă nu a trecut. Stai cu profesia ta e cu totul altă. Da. Tu te ocupi cu totul de altceva. Exact. De la pedagogie, da, profesoară de germană. Da. Cum s-a întâmplat că ai ajuns în IT, în software, în... Am studiat relații internaționale și politologia. Cum se leagă politologia cu ceea ce te ocupi acum, cu IT-ul? Da. Cred că totul ce noi facem pentru oameni, pentru viitor și pentru dezvoltare, da? A companiilor, a organizațiilor publice, a sistemului educațional și asta am văzut eu în IT. Pentru că acesta este prezentul nostru și viitorul nostru. Deci, dezvoltând domeniul IT și ceea ce acum la moment dat face și Moldova foarte bine, noi putem să ne poziționăm în așa mod ca persoanele B2C, B2B să aibă cel mai bun acces zi de zi. De aceea și mi-am schimbat. Eu să înțeleg că ai deja acumulat o experiență bogată în domeniul Exact.
Exact. Și ai lucrat doar în exterior. În Moldova nu. Da, am lucrat doar în exterior. Eu aici am o întrebare ce ține de domeniul ăsta de IT și în care activezi. Cum sunt privite femeile în domeniul IT și tot ce ține de digitalizare în Elveția? Foarte bună întrebarea ta, Valentina, pentru că în ultimii 2-3 ani s-a schimbat foarte multe. Sunt organizații care ajută femeile în IT, în tech, nu numai în IT, da? Să fie văzute, să fie ascultate, să aibă loc on the board, members, ceea ce înainte nu se întâmpla, dar totuși pot să-ți spun, dacă mă duc la o conferință internațională, poate să fie în sală de 100 de persoane, să fiu eu și încă cineva, 2 femei. De aia și te întreb, fiindcă noi cunoaștem cei care locuim în Elveția, că Elveția până nu de mult femeile nu stăteau în capul mesei și nici nu aveau dreptul și rolul de a decide. Cu mult mai târziu față de țările europene, femeile au început să aibă o voce în Elveția și de aia sunt curioasă cât de ușor sau greu ți-a fost să accezi ca femeie în acest domeniu. Nu a fost ușor, dar fiind persoană de sales, care în fiecare zi aude mai mult nu ca da, sunt convinsă că nu trebuie să auzi sau să asculți numai răspunsurile negative, dar să găsești prin întrebări, prin dialog, cum să primești acest da. Deci, ca să concluzionez, ca o moldoveancă adevărată, trebuie să perseverezi și să mergi înainte, indiferent de greutăți. Exact. Lilia, hai să revenim un pic înapoi. Întoarcem trenul, da. Mergem în Moldova să revenim acolo și să ne povestești un pic din studenția ta. Cum ți-a fost, ușor sau greu și de ce ai ales calea relații internaționale? Noi cam suntem de o vârstă și eu tot această specialitate am făcut-o. Era atunci un trend cu relații economice internaționale, relații internaționale. Tu cum ai ales specialitatea și fiindcă ți-ai schimbat-o la un moment dat și de ce anume această specialitate? Eu am făcut o testare la sfârșitul clasei 11, unde psihologul a identificat că eu am talent în acest domeniu și era așa, sau această direcție sau direcția dreptului internațional. Și eu am ales această direcție și să spun așa că după anul 5 am avut un duș rece pentru că nimeni nu m-a așteptat la Chișinău. S-a terminat și apa caldă, da. Am înțeles că ca să intri la organe de stat trebuie să ai cunoștințe. Și am înțeles că da, viața este frumoasă, dar înseamnă că ceva trebuie de schimbat. Așa că de aceea mi-am schimbat și profilul, am schimbat foarte mult în viața mea, am schimbat, cum se vede, și țara, am schimbat profilul să mă duc în digital, în economie, dar dorința aceasta de a prezenta țara, de a face ceva pentru Moldova nu s-a dus. Ca atare, nu pot să spun că ceea ce am făcut în Universitatea de Stat s-a pierdut, da, acești 5 ani. Ca atare, am învățat foarte multe acolo, sunt foarte recunoscătoare și totul este aici, în backpack. Da, păstrezi careva legături, prietenii cu cei de acasă? Da, ai eu prieteni? am prieteni încă din universitate. Am fost în aceeași cameră. Ați mâncat din aceeași farfurie salat olivier, da? Bănuiesc. E de atunci. Anii 90, Valentina, adu-ți aminte ce De fapt, salată olivier? pâine cu salam era doar la Crăciun și la Paște, da? Tu ții minte? Sau era prea mic?
Ți-ai minte? Nu. Salata Olivia acasă de anul nou sau de... Nu, Era nu. lege. Eu țin minte că mi-au furat 20 de lei. M-am dus la dansuri, mergeam la club de dansuri, la Universitate de Stat, deci la ceva cursuri, da? Mi-au furat ultimii 20 de lei, dar erau încă foarte multe zile înainte, deci până în weekend, ca să merg acasă. Și țin minte, mergeam prin Chișinău pe lângă Ștefan cel Mare și cineva tot cerea bani și avea acolo mai mult ca mine și eu flămând de Doamne ferește în anul întâi, eu și mă uitam și mă gândeam, Doamne, încă am 3 zile, ce să fac? Pentru că eram așa de timidă că nu puteam să cer cuiva, deci chiar în cămin, ceva de mâncare, da? Și, sincer, acum când citesc ceva despre copii hungări sau eu, deci mă doare inima, pentru că eu știu acest moment când tu nu ai pe nimeni, da? Și nu ai de unde să ceri, dar chiar nu poți să-ți permiți să ceri, da? Deci această emoție nu m-a lăsat, da? Deci eu țin minte foarte... Așa că am avut și eu ani flămânzi. Și traumat-o, dar a fost și o lecție pe viitor. Uite, acum face caritate. Da. Iată, vreau să ne povestești mai mult despre caritate. Ce anume faci? Înțeleg că faci parte dintr-o asociație care face caritate nemijlocită în Republica Moldova, Da. corect? Da. Și ce anume ți-a ajutat? Ce familii? Facem diferite proiecte. Eu sunt pe proiect Medicinii și Hilfe, deci ajut copii, dar noi am ajutat nu numai copii, dar și oamenii de vârstă care au nevoie de operații care nu pot să fie făcute în Republica Moldova. Bun, acum, ultimele 5 ani, Republica Moldova tot foarte mult a avansat. Dar înainte, de exemplu, transplantații sau niște operații la inimă care nu se făceau, da, la același nivel, am făcut totul posibil să ajut cu voluntari, cu președintele nostru Urs Chans, acești copii prin donații și de exemplu, eu colaborez foarte mult cu Fundația Germană Ein Herz für Kinder, care ajută, nu numai copiii din Republica Moldova, din toată lumea, da? Frumos! Și anul trecut am ajutat pe Adelina Guțanu din orașul Hâncești să aibă operație la inimă în Bambino Gesù. Acesta este un ospital foarte mare pentru copii din Vatican, din Roma. Foarte frumos! Îmi spui, te rog, aveți sediu și în Chișinău? Nu avem sediu în Chișinău. Dar cum te putem găsi? Cei care ne urmăresc, spre exemplu? Pe site-ul nostru moldova-schweiz.ch sunt scrise toate proiectele și proiectul meu de Medicinii și Hilfe. E bilingv site-ul? Da. Plus, la aceasta, înainte am colaborat foarte mult și cu, de exemplu, cu fundațiile din alte țări. Cum ai timp tu pentru IT în cazul dat, dacă ești full implicată în caritate și în diverse proiecte? Nu mai sunt implicată full, dar niciodată nu pot să spun că eram, nu că full implicată, dar am învățat tot o lecție că nu poți să dai într-o direcție totul, pentru că, de exemplu, caritatea nu are limite. Întotdeauna o să fie și la 3 de noapte cine o să scrie, pentru că la dânsul poate ziua, nu știu, se află în altă țară și nu înțelege că tu dormi deja. Sau, de exemplu, ai terminat să ajungi la un copil și încă vreo 20 te așteaptă. Și o să revii la un burnout. Deci, această chestie trebuia să învăț și eu, că nu poți să fii full în unele chestii de caritate, trebuie să dai numai ce poți da.
Pentru că dacă dai prea mult din tine, nu-ți rămâne ție personal, nu rămâne pentru business, nu rămâne ești pentru familie. familie. Deci trebuie să știi a pune priorități. Aici aș vrea să te întreb care este relația ta cu moldovenii de aici, dacă interacționezi cu ei sau dacă e găsit ușor sau greu, și versus elvețienii. Cu cine mai ușor ai interacționat la început și pe parcurs? Eu foarte greu am găsit moldovenii, Valentina. Așa ți-ai de misterios de negăsit în țara asta, da? Eu când am venit în țară, deci foarte mult... În ce an, apropo, ai venit? În anul 2007. De mult, da. Da, eu sunt cam dinozaur. Poate 20 de ani. Da, și eu nu puteam să găsesc moldovenii. Soțul mă întreba cum nu poate fi. Foarte mulți doar vin. Dar la început am găsit portughezi, spanioli, desigur elvețieni, suntem în Elveția, foarte mulți. Eram deja implicată în asociație, la început ca Vorstandsmitglied, după aia ca vicepreședinte. Deja cunoșteam deci foarte multă lume elvețiană sau elvețieni care sunt căsătoriți cu moldovencele. Da? Atunci găseam pe aceste fete când aveam deci festivități în cadrul asociației și copii care bilinguali, care vorbeau ambele limbi. Dar în rest nu prea găseam și prima persoană pe care eu am cunoscut-o, moldoveancă, era Mariana Grati și atât. Deci cumva aveam senzația că moldovenii se ascund. După aia, când m-am dus odată să-mi perfecționez pașaportul la Geneva, am văzut moldoveni, da? Dar acum, clar că sunt mai multe evenimente, sunt mai vocale acum. Te avem pe tine, pe Alex, sunt foarte mulți oameni activi pe Facebook, dar da, eu eram cea persoană care foarte repede s-a integrat în Elveția cu elvețienii, pentru că am avut ca atare mai mulți elvețieni în împrejurul meu. Așa a fost atunci perioada și anturajul. A fost norocoasă, eu zic, că nu e ușor să te integrezi în Elveția, așa, să o spunem cu mâna pe inimă, fiindcă totuși ei sunt mai închiși, nu sunt atât de prietenoși. Sau e un mit? Ia zi-ne. Nu, ca atare, ca pe cineva să prezinți, de exemplu. Eu prezint pe tine cuiva, atunci asta înseamnă eu trebuie să complet să am încredere. Ca să fie o încredere, da, această relationship of trust, e nevoie de puțin timp. Eu tot la început credeam că dar de ce ei nu deschid așa de repede, da, deci porțile sau invită la un lunch, la un dinner și așa mai departe, cum la noi de obicei se face în Moldova. Ei au nevoie de timp și noi trebuie să înțelegem că din anii 90 au venit foarte mulți oameni în Elveția, nu? Și au venit oameni diferiți, din diferite niveluri, da? Așa este, da. Și tu crezi că, iată, această experiență a elvețienilor cumva ar fi benefică și pentru țara noastră, să fim un pic, nu că închiși, dar mai rezervați. Pe cine lăsăm în casă, cu cine prietenim? Sau e frumoasă ospitalitatea asta noastră, că deschidem porțile tuturor și primim pe toți cu ce avem noi mai bun, lăsăm de la noi și dăm oaspeților, că aceasta este tradiția noastră. Este foarte tricky întrebarea ta. Pentru că aici este și despre a pune limitele. Și problema fiecare moldovean, nu știm a pune acest limit. Când ADN-ul moldovenilor, limite nu există. Deci ei nu țin cont de spațiul ăsta. Și ei își permit să facă multe lucruri care uneori sunt și mai puțin plăcute. Da, da, sunt oameni diferiți. Deci este foarte greu. Ospitalitatea, eu cred că este foarte frumos ce noi facem, da, dar dacă este ultima bucățică ta de pâine și mâine copiii tăi nu să aibă ce să mănânce dimineața la micul dejun, poate nu ar trebui să o facem, să fim sinceri, da? Deci, dar este foarte greu de învățat. Noi întotdeauna am dat cel mai bun din casă, da?
Eu tot sunt așa și voi sigur tot. Deci este mentalitatea noastră și eu nu cred că noi o să ne schimbăm peste o noapte ca o națiune și sincer să spun, deci de exemplu familia mea din Ucraina tot a trecut prin Moldova, după aia România până au venit în Elveția din război în anul 22 și au spus că așa de gustos cum au mâncat în Moldova și în România n-au mâncat nici în altă țară, nici în Polonia, nici în Germania. Se-au dat niște sandvișuri și atât. Mâncarea caldă au mâncat numai la noi și în România. Deci asta e diferența.